Servus dragilor, dacă ați dat play la acest clip înseamnă că vreți să vă personalizați un tricou, lucru care e extraordinar de simplu pe site-ul nostru. Trebuie doar să vă uitați, durează foarte puțin. Ia uitați-vă aici. Da? Ce ziceți, a? Bun, acum din nou cu încetinitorul. Servus dragilor, în caz că ați dat play la acest clip, înseamnă că vreți să vă faceți un tricou personalizat. Nimic mai simplu, suntem aici să vă oferim ajutorul nostru necondiționat și mai ales gratuit. Presupunând că sunteți pe minunatul nostru site, unde puteți observa nenumăratele tricouri cu texte și grafică profundă și impresionantă. Mă gândesc că dacă vreți să personalizați un tricou, o să vă gândiți că avem nevoie de un tricou. O să luăm din secțiunea goale, fără niciun fel de aluzie sexuală și o să alegem în misoginismul care ne caracterizează un tricou unisex colorat. Dăm click pe personalizează. Cred că până aici v-ați așteptat că o să întâmple asta și ajungem în minunata aplicație. În primul rând vedeți mărimile disponibile la acest obiect și mărimile imprimeului pe care le putem presta. Cu dungă neagră întreruptă este mărimea zonei care poate fi personalizată, cu dungă roșie întreruptă din loc în loc mărimea imprimeului care poate fi aplicat. Aici avem față-spate, deci tricoul care face față face și spate, da, avem poze diferite și în partea dreaptă a terenului de joc vedeți prețul textilei. Acum ce trebuie să știți e că prețul se schimbă în funcție de mărimea imprimeului, orice imagine punem, dacă avem un imprimeu A4 costă un preț, A5 e alt preț și A6-le, cred că v-ați așteptat alt preț. Noi o să lucrăm momental pe imprimeul A4. Bun. Acum, ca să personalizăm un tricou, avem nevoie de una din următoarele chestii, imagine sau text. Imagine se împart în două, avem o bibliotecă, nu pare, știu, din lemn de nuc. Avem o adunătură de cliparturi pusă cu mânuțele noastre două aici și cu foarte multă trudă și posibilitatea să puneți o poză de pe calculatorul vostru. Alegem, iată, un clipart, da? Aici sunt pe categorii, puteți să vă alegeți ce dorește sufletelul vostru. Da, noi, așa cum vă ziceam, am pus o păsărică. Acum păsărica e cu noroc, cel mai simplu lucru ar fi să o colorăm puțin și să o facem albastră. Puteți de aici să poate controla foarte bine acest clipart și puteți să o răsuciți sau să o oglindiți, cum se zice la noi la țară. Iată păsărica cu picioarele în sus, ia mămică Batman-ul, da? Deci aici ai păsărica și cel mai bine ar fi să-i punem păsăricii o vorbă în gură. Ia o păsărica cum vorbește. Da? Deci cât de drăguț, așa ceva. Bun. Acum vedeți că fiecare clipart are 3 butoane în jurul lui, X-ul care îl închide, săgețica îndoită care îl răsucește și săgețica cu două capete care îl mărește. Deci asta cu săgețicile, acum l-am inventat pe loc. Da? Deci de aici mărim obiectul, putem să-l mărim și de aici dacă e mai ușor așa. Da? De aici îl învârtim sau dacă vreți să-l învârtiți cu un număr de grade fix, puteți să-l învârtiți de aici. Da? Deci 213 e un număr frumos, rotund. Acum aici avem layerele, adică straturile și putem oricând să punem unul în fața celuilalt fără niciun fel de probleme în funcție de cum vrea mușchiul nostru. Da? O să punem vorbele din gura păsăricii la loc, da? Le aranjăm așa frumos și îi dăm păsăricii glas. Da? Deci cam asta ar fi cu imaginile, luăm un text și punem vorbe în gură, cum ar veni. Da? Alegem o culoare pentru conturul textului, da? Și o culoare pentru, nu e așa, text. Haide. Incredibil de frumos. Da? Putem alege orice fel de font dorim și cam asta ar fi situația și
putem schimba oricând culoarea oricărui layer din compoziție. E incredibil de frumos. Acum, dacă vrem să facem și spatele tricoului, alegem un nume, de exemplu, de fotbalist celebru, da? Pe care putem să-l scriem tot așa, cu ce font vrea psihicul nostru, da? Și la care putem să îi facem o anumită curbură. Da? Iată ce drăguț. Dacă nu vă place curbura, puteți alege, de exemplu, peștele lui Isus, da? Sau o lentila concavo-convexă a lui Temistocle Popa, nu știu, ceva, da? Deci o să curbăm și după aia o să mai adăugăm un text, numărul norocos al lui Ghiță. Iată ce frumos, la care ar trebui să-i dăm un mic contur, da? Deci albastru, incredibil de frumos. Deci iată tricoul în splendoarea lui. Acum ce nu v-am arătat e cum aduceți o imagine de pe calculatorul vostru, foarte simplu, dați un click pe Upload, apare aici un text care vă explică că noi nu suntem responsabili pentru niciun fel de problemă dacă voi furați de la cineva text, logo, imagine, citate, alte chestii, trebuie să bifați aici ca să înțeles. Continuăm discuția, alegem de pe calculator o poză care se încarcă în instalație. Acum n-ați observat că s-au petrecut foarte repede lucrurile. Două chestii. Prima e că poza era un PNG, nu știu cum se citește, da? Care are fondul transparent. Se pot pune și JPEG-uri, dar la alea fondul nu poate fi transparent și dacă aveți o imagine de genul ăsta, patratul din jurul lui să fie alb. Instalația ne întreabă dacă vrem să mai aducem poze, noi refuzăm cu îndârjire și iată avem poza, nu e așa aici, pe care eu după mintea mea aș pune-o frumos pe față. Incredibil de frumos, deci așa ceva. Deci, iată. Acum vedeți prețul instalației a fost calculat și pentru imprimatul de pe față și de pe spate. Da? Deci aici asta e viața mămică. Bun. Dacă cumva nu sunteți foarte hotărâți, puteți să salvați designul fără niciun fel de problemă. Dar înainte de asta trebuie să vă alegeți o mărime. Eu de obicei port XS, așa că o să alegem un XS, da? Save my number. Deci, save for later, punem o adresă de mail, da? Și instalația ne trimite mail-ul cu designul sau, dacă nu, îi dăm adaugă în coșul de cumpărături. Instalația toacă biții cum știe ea în ritmul ei și bineînțeles se conformează. Și iată, prietene, cum avem foarte frumos produs un coș, de unde mai putem să-l vedem încă o dată înainte de a finaliza comanda. Iată, absolut incredibil. În caz că avem un produs care nu ne place, îl ștergem și dăm finalizează. Acum când finalizați, e foarte important să scrieți adresa corectă, adică județul, orașul, codul poștal, pentru că instalația calculează prețul în fiecare localitate. Aveți trei opțiuni, Poșta Română, Fan Curierul, Prin Curierul. Ultimele două sunt curieri rapizi, care merg în 2-3 zile. Poșta Română livrează în 6-7, dar Poșta Română are avantajul că livrează în orice localitate din România la prețuri foarte mici. Durează mai mult, dar e mai ieftin. Asta e viața. Celelalte două vă calculează prețul instantaneu în funcție de localitate. Deci aici e foarte simplu, dați click și o să vă apară suma totală de plată. Cam asta e tot. No, așteptăm să vă faceți multe tricouri, vorba aia nu vă țin din lucru că aveți de făcut tricouri. Și dacă cumva mai aveți nelămuriri, aveți tot timpul număr de telefon, aveți chat-ul ăsta cu care putem povesti sau puteți să ne trimiteți întrebările, laudele și alte chestii pe mail. Cam atât. Salut!